Rog eu frumos, mai țineți minte când, acum câțiva ani de zile, cum 300 de euro, cam așa, poate chiar mai puțin dacă mergeai la extrem, dar să zicem, de la un 300 de euro mergeai într-un city break pe undeva, până în Europa, da, mergeai frumos în cuplu câteva zile, te mai destresai, veneai, hai să zicem, cu indulgență, 500 de euro, dai mult, îți făceai de cap, te duceai pe la operă, mâncai la restaurante alea scumpe. Bă, nene, acum dacă te uiți, Doamne ferește, numai avionul câtă costă, ce să mai zici de chirii, de alea, cât costă, bă, nene, să faci un city break, așa, un weekend, ai 3 zile acolo, maxim, da? Bă, băiatule, ce s-a întâmplat? Vă rog eu, lăsați-mi un comentariu dacă ați mers de curând, că eu n-am mai îndrăznit, și cât v-a costat așa, ca idee, în comparație cu, hai să zicem, cu 4 ani, da? Bine, mersi.